Dacă am auzit undeva o informație, înseamnă că e drept. O spus, televizor, o spus, la radio, la internet, share. Rusia nu există propagandă și dacă l-a încărcat în KPZ, l-a dus la KPZ cu oazicul. Dar zătoi, liniște. E, nu, eu sunt eu. Ai bătizat copilul, dar cum? Gheorghe Urski, Gheorghe Pârlea, care în esență tot era stand-up. Și aici facem noi azi, doar că la un nivel mult mai avansat. O, și-și permite el, sau cum poate el spui așa ceva la adresa unei femei, dar poate să discriminare totală. Noi trăim într-o societate foarte limitată și nici măcar conștientă de limitele sale. Băi, gândiți, gândirea nu se termine la școală. Gândirea voastră continuă toată viața. Salut, sunt Alexandru Ghețan și vorbim la 1 noapte. Cumva știi, ne marchează momentele care cumva sunt foarte puternici emoțional. Primul în care îl țin minte asta e când eu m-am opărit. Eu cred că avem un an și un pic. Țin minte, eram, știi cum stau divanul, cum stă, el are posibilitatea să îndoi și îl pui așa pe o parte. Și eu eram partea și de sus, nu știu ce căutam. Și în un moment m-am trezit lângă căldarea cu ucrop. Și am făcut așa două vergituri picioare. Bun, asta acum așa pare, știi, pentru mine. Dar nu știu dacă a fost bun venit. Eu și până atunci eram în viață, dar a fost un fel de moment în care ia călțăminte. Și al doilea eram la bunii și pe gard usca niște piele de oaie. Mă întrebam cam când au avut bunii oi, cam calculam și mi-am dat seama că eu atunci cred că avem vreo 2 ani și un pic. Asta e a doua amintire. Dar pe urmă deja n-am mai multe deja. Este grădinița la grădiniță sau altele. Eu mă gândesc la faptul că primul a fost puternic emoțional pentru mine, durere. Al doilea habar n-am. Și acum să analizez, nu văd nică extraordinar în oi. Știi? Sau nu am tendința să zic după interviu mă duc și îmi deschid stână. Știi? Adică asta a fost predestinarea mea. Pur și simplu asta m-a marcat. Și uite, am ținut minte. Într-o perioadă am crescut așa o perioadă în care mă mândream că eu am și străbunii. Și aveam și străbunii, și bunii toți în viață și pentru mine era foarte complicat să înțeleg copiii de vârsta mea care erau și îi spune că da, eu nu mai am bunică, știi, sau bunel. Și cum? Eu am și străbunică și străbunel, tu nu mai ai nici bunică sau nu ai bunel. Na, este chestii de viață până la urmă, dar acum nu mai am nici unul dintre ei. Nu știu, adică eu cel puțin n-am fost martor la mormântări în care există boșitoare profesionistă care să vie la mormântare și să-și facă munca. N-am fost martor la așa ceva. Bun, unele elemente înțeleg că sunt exagerate. Dar în același timp, adică dacă te uiți la simbol, mai știi că se dă din ușă, din poartă, din chestii, pentru că sunt un fel de căi de trecere, știi? Un fel de ape pe care le treci sau drumuri pe care le treci răposatul că să ajung într-o lume mai bună. Ce se dă acolo deja, știi? Asta poate fi o exagerare și că nu e despre asta mormântarea. Da, mormântarea este chiar despre ceva intim, dar dacă omul vrea să-și mențină tradiția cumva, e ok. E alta că dacă ceilalți o să vorbească pe urmă. Adică ce o să spună? Că el așa i-a dat pled la ușă, de acolo i-a dat 3 pleduri, de acolo i-a dat, nu știu, asta deja e exagerare. Dar cred că menținerea unei tradiții simbolice este în regulă. S-ar putea de luat și din perspectiva unor copii care probabil își cinstesc bunei, părinții într-un anumit fel. Măi, ți-o lăsa casa. Ce-i să dai? Un ștergar pentru casă? Adică, băi, omii s-au muncit, respectiv merită să dai ceva, o pomană pentru altcineva, demnă, știi, de omul ăsta. Omul ăsta a făcut niște lucruri pentru tine sau pentru voi, dacă sunteți mai mult. Respectiv, știi cum este la noi, l-au mormântat omeniești. Bun, ceilalți străini o să vorbească, ai văzut și odată, ai văzut și odată. Asta este perspectiva unui om care privește din afară, meta level. El nu e în proces, el a venit ca martor, el nu este implicat ca rudă care într-adevăr plânge într-un anumit fel, adică chiar îi pare rău de ce aici s-a întâmplat. El e un observator care, ca și în momentul în care a fost la film, pentru dânsul este un film la care el a fost parte, așa, într-un rol terț. Și el se uită la produs mai neutru un pic, adică el analizează deja alte detalii, el analizează ce s-a dat din ușă și a zgresc cu restul. Dar pentru un om care e apropiat,
El gândește probabil și mai mult sentimental, că eu vreau să dau pentru bunelul, bunica, așa cum ei pe mine m-au primit. E nume de rău dacă faci nume de fal, dar dacă tu faci conștient că eu într-atât de mult am ținut la omul ăsta și a făcut atât de mult pentru noi și suntem recunoscători, asta înseamnă că e ok. Eu cel puțin am întâlnit oameni care au fost și sunt nu se gândeau, probabil, nu se gândeau la ce o să zică restul, dar au făcut într-un mod așa, știi, că să onoreze pe cel care s-a dus. Da. Dezbrăcatul mireasă. Eu cum o înțeleg din trecut, da? Un băiat este cu o fată, se căsătoresc, dezbrăcatul mireasă, respectiv este primul act nupțial. Trebuie în esență să lepe de toate veșmintele vechi, să iei veșminte noi. Doar că la noi ce se întâmplă, că este doi pe un scaun, și în coștumănare de tot felul de pleduri, de chestii, bani aici sus, coroniță din bani. Nu știu dacă asta e ok sau nu, dar cel puțin arată foarte straniu. Ca și o bună parte din oameni care se declară atei, îi zic că nu, eu sunt ateu. Ai bătizat copilul, dar cum? De ce? Pentru că așa trebuie, așa e societatea. Știi? Societatea e într-un anumit fel organizată. Înseamnă asta să te adaptezi la societate? Pe undeva da, dar în același timp, bun, încă cu aia ești, cu atei, cu chestii, boxnim, știi, cu atei. Dar asta cu dezbrăcat, băi, un lucru inofensiv care nu schimbă nimic. Nu știu dacă să avem, dar și obțin arată straniu. Dar și societatea cumva le vede, gândește la ritualul de colac, miresă. Fii de acord că e un spectacol până la urmă. Oamenii aștept să-l vadă. Păi o faci și pentru tine, dar dacă ai face-o doar pentru tine, tu n-ai faci în general nică. Tu ai făcut-o pentru tine, te-ai dus undeva, te-ai înregistrat în fața actei stării civile și doi, în fața Domnului. Te-ai dus într-o biserică. Tu când faci nuntă, oriunde n-ai faci eu cu oameni, deja o faci pentru ei. Pentru momente memorabile. N-ați stați la masă doar să mâncați. Bun, să rupi un colac. Ok, straniu. Să rupi pâinea, să vedem cine o să fie stăpân în casă. Ok, easy, take it easy. Oamenii din jur așteaptă să vadă asta. Oamenii din jur vor să vadă cine o să fie. Oamenii chiar vor să vadă cine oare. Și cel mai indiferent oricum o leacă să tragă atenție. Cine o să iei bucata mai mare. Asta nu e eveniment care se repetă la fiecare săptămână. Hai să decidem cine săptămâna asta să fie stăpânul. Rupim un crășunel, rupim un coloșel mitel, să vedem cine e săptămâna asta. Bun, cum eu îi explic de unde vine frate miresă, adică pentru fată luptau mai mulți flăcăi, hai să zicem așa, știi, și apare unul care zice, băi, țofor. Asta tu îți explici sau așa? Eu îi explic. Nu știu cum e legenda, n-am cercetat-o. Dar cel mai probabil că așa și este. Păi ca și în orice film detectiv în care cineva e furat, încep negocierile. Știi? Se negociază acum cum? La cuvinte frumoase. Și se începe căutările de cuvinte din clasa 6-a. Este cea mai frumoasă. Hai, Oscar, a doua. Drăguț, hai, a treia. Hai, iar frumoasă, dar tare. Că se începe problema. Nu știe atâtea cuvinte în limba română. Bun, să iei așa la bani mărunți, nu are sens absolut nimic din ceea ce facem noi, începând cu matineul de la grădiniță și terminând cu balul bobocilor la liceu, după care și ceilalți, nu are sens. Toate procesiunile astea, dar nu trebuie să le explicăm. Care e sensul copilul vine la grădiniță și spune Moș Crăciun, Moș Crăciun, tu ești moș cel mai bun. Dar asta se face pentru că există un spectacol, măi. Este un spectacol, toți sunt prezenți și mama e bucuroasă, copilul e o zi. E una când îi spune acasă și cu tot altceva când îi spune în fața la altcineva. Opa, frumos, bravo, uite și poezie a spus frumos și Moș Crăciun i-a dat cadou, gata. După care tot asta e un proces în sine. Nu trebuie să, sunt lucruri care nu trebuie să ne dăm întrebări prea multe în sensul de logic. Logic să ne gândim nu are sens nici matineu, nici festivitatea din 1 septembrie, nici de 31 mai, nici balul de absolvire. Nu are sens nimic din tot asta. Dar asta dezvoltă niște skill-uri. Cum ar fi? Memoria. Copilul, dacă nu poezie, și el a uitat, dar gândește cât a repetat-o el. Dar tu gândești că balul boșilor i-a dezvoltat abilitățile lui de dansator. El atunci prima oară a văzut cum îi să iei, te învârtește așa cu o fată, poate.
Adică dezvoltă niște abilități care, na, ține omul în tonus, în mișcare. Da, poți să faci un ai și să aminti. Atunci poate așa, pe loc e stresant chestii, dar poți să faci un uiți momentele urâte sau stresul care a fost atunci, poți să faci un zici, băi, ok, dansat, mi-a călcat pe cășor. Atunci te-ai dansat în traiurile, dar funny. Fost foarte stresant din punct de vedere a faptului că nu știm cum se reacționează la glume. Umorul nostru diferă de lor. Umorul nostru e mai aproape de, din punct de vedere a creației, modul de a crea glumele. Logica, structura lor e foarte aproape de rus, de umorul rus. Bun, pe urmă noi am început a descoperi și modul în care creează românii, am înțeles că care sunt punctele lor foarte și ei preiai nu gluma, că nu asta este logica, preiai tehnica. Prima oară, de ce a fost stresant? Unul, că tipul de a crea gluma diferă. Doi, realitățile diferă. Realitățile din Republica Moldova diferă un pic de cele din România. De exemplu, eu, prima oară când am fost, eu am povestit doar despre matineu. La noi este Baba Cloanța, ei habar n-au de asta. Și eu aveam momentul în care eu vorbesc despre asta. Fulguța? Hă? Fulguța, vezi? Hă? Nu, și asta. Respectiv, sunt o serie de personaje care lipsesc. Astea sunt realități, Baba Cloanță, Fulguță, astea sunt realități preluate din cultura rusească. Zic, de ce personaj aveți? Noi avem spiridușul. Uite, eu asta am adaptat acolo pe loc. De fapt, am adaptat, cred că este spiridușul care pot să-l integrez în scineta mea cu costumul de banan. Cu toate că inițial nu poate să existe la mine. Asta a fost unul care e adaptare lifetime, plus modul de exprimare. Limba noastră română e un pic mai săracă decât limba de acolo. E aceeași limbă, e română, doar că la noi o rămas, știi, la nivel de... nu s-a dezvoltat într-atât de mult. Dacă să luăm așa, per general, limba română la noi a încetat să dezvolte așa cum trebuie, adică așa cum era în partea ceilalte, în 40 sau în 44. Adică în 44 deja limba română în România a avut un curs, a nostru sub formă de limbă moldovenească, alt curs cu totul și cu tot felul de ș-uri, j-uri și altele care sunt. Adică, respectiv, noi am avut alt curs, alt vocabular deja se dezvoltă, se dezvoltă în crengătură care, na, o leacă au făcut niște probleme. Mai ales când tu te ciocnești chiar cu limba de acolo, știi, cu oamenii care o vorbesc zi de zi și e diferă de a ta. Unele cuvinte, în general, nu le au, care noi le avem. Eu avem una că eu răgușit glandele. Eu pot să fac cum mi-am dat seama, ei nu înțeles gluma, că nu există eu răgușit glandele, în esență. Asta e a răguși, e ok, dar glandele sunt... Bun, noi așa construim, ei nu au așa construcții, pentru că glanda e altceva. Respectiv, îți dai seama că sunt foarte multe expresii care nu le au. Noi nu le avem și ei nu le au și pe invers. Oamenii nu prea observat, adică, dar eu eram chiar stresat de binele. A doua oară am fost un pic mai lejer deja. Eu am înțeles ce am făcut greșit în prima. Cu toate că eu în prima am trecut, mai departe am intrat în finală. Și eu într-a doua am înțeles cum trebuie să fie, cât de concentrat trebuie să fie glumele. Am înțeles cam ce trebuie să fac ca să fie fain. Și respectiv am fost și mai dezinhibat. În a doua am zis că, băi, cum o să fie, așa o să fie, nu o să înțeleg un cuvânt, good luck, mai departe de-ai. Că eu spuneam că când naște un copil și vin tot fel de babi și alcate, dar și asta, și asta. Ei nu au așa ceva. Ei îl adânși cu obrajă, chipurile alea, de-ai, tu-l mă mult. O înțeles gluma până la urmă, de ce? Pentru că dacă e construit ok, e să ajungi la asta. Hai să vorbim așa. Umorul, el este... Chiar dacă unii n-ar vrea să accepte asta sau nu ar vrea să observe asta, el este. Și el nu e într-o fază, ca să zicem, știi, într-o fază atât de proastă încât să vorbești din joaptă. Să te temi că dacă îi spui tare, el te-ți zic și cu tine, băi. Nu, el este. Umorul la noi are o tradiție. Ceea ce făceau monologuri pe scenă, începând cu Gheorghe Urschi, Gheorghe Pârlea. După care a fost o perioadă, într-adevăr, de... lipsă. Un fel de lapsus nu exista. Bun, era mișcarea de TVC,
dar ea era un pic selectivă, deci nu era la un nivel foarte macro. După care au început de mișcare de TVC, KVN-uri, să nască tot felul de proiecte. Și mă refer aici la, era Comedy Chișinău, Comedy Zebra. Și s-a născut de aici, știu, o mișcare de aducerea umorului la o formă mult mai accesibilă pentru publicul larg, iarăși aducerea, cu toate că spectrul de oameni sunt diferiți. Dacă ne uităm la Gheorghe Urschi, Gheorghe Pârlea, care în esență tot era stand-up. Tot era stand-up, tot era storytelling acolo în esență. Și aici facem noi azi, doar că la un nivel mult mai avansat și mai ales că era într-o perioadă fusese doar susținut de către stat. Adică strângeau săli de concerte mari și oameni, nu neapărat ăștia care s-acum se uită la umorul nostru, dar oameni chiar vârstă avansată, 40-50 de ani, mă duc la Gheorghe Urschi. Și aici era foarte fain. Dacă o să te uiți la stand-up-ul nostru, mai ales în prima fază, erau oameni doar tineri care veneau și se uitau, adică un fel de avantgardă, tinerii, pedvijenii, ei vor ceva tânăr, ei vor ceva nou, ei vin și se uită. Acum tendința se observă că vin deja la concerte și oameni într-o vârstă mai înaintată. Naționalul, de exemplu, a fost foarte reprezentativ pentru că au fost oameni nu doar tineri. La Palatul Național, dacă vorbesc acolo, câte 1700 și ceva de locuri, dacă este, uite, sunt oameni, băi, și vârsta deja adulți, și vârstă înaintată, oamenii au venit, bun, au venit să uite la un spectacol, nu toată lumea înțelege. În concepția lor, umorul este altceva. El vede umorul, văzut umorul la televizor. Umorul de la televizor este corect din punct de vedere a politicii editoriale și plus mai există antecedentul cu perspectiva când eu încă eram tânăr, o fost, l-am văzut pe eu, Gheorghe Urschi, Gheorghe Pârlea, umorul nostru diferă în esență. Noi suntem un pic mai rebeli în teme, ne permitem mult mai multe, dar asta și-i fain. Nu poți rămâi la nivelul de atunci, el nu este reprezentativ astăzi. E un umor care e în progresie și noi suntem în progresie. Dacă este uiți, chiar tematic vorbind, ce teme sunt abordate la stand-up de către comedianți, dacă te uitai 3 ani în urmă, cred că predomina tema sexului, adică easy way, despre ce este cel mai ușor să glumești. Sex. Și tema o duci la infinitate. Simțul primar și respectiv era foarte ușor să faci despre asta. De fapt, nu ușor, dar comod să faci. Acum, cu timpul, îți dai seama, de fapt, că, băi, dar poate e timp să mai eliberez de așa teme, poate e timp să mai creez altceva. Băi, dar oare chiar așa de ok să spun atâtea prostii într-un stand-up? Oare toate maturile sunt argumentate? Sau eu ar trebui deja să captez prin glume? Astea sunt momentele de ruptură. Și asta, pentru asta trebuie maturitate. Trebuie experiență, trebuie ca să înțelegi, trebuie să te uiți la tine. Și să înțelegi tu dintr-o parte că, băi, ei râd de la tema pe care am abordat-o. Sau ei râd pentru că eu spun foarte multe prostii. Cu toate că sunt și anumite, un mat trebuie să fie argumentat. Da. Iată, sunt momente în care el acolo e locul lui și dacă tu schimbi matul ăsta, fraza nu o să funcționeze. Nu funcționează. Acolo este argumentat. Dar dacă nu este argumentat, tai și încearcă să creezi glume mai bune, care sunt ca structură bune și care oamenii să râdă de la ceea ce ai spus, nu modul în care ai spus, da. Și asta, pentru mine, a fost un moment de ruptură, chiar însuși ai umorul, pentru că până atunci excelent tot fel de pipuri stand-up-ul meu. Bă, era jalnic, așa, să ne uităm, dacă eu mă uit cu ochii de amu. Și atunci a fost momentul în care am zis, bă, eu mă duc la televizor. Mă la televiziune, la emisiunea asta se uit foarte mulți. Eu nu pot să-mi permit ca să folosesc atâtea prostii și neargumentate. Dacă să fie vreo una, atunci trebuie să fie exact locul ei. Și așa și-a fost, de fapt. Este a fost primul moment în care eu chiar am fost nevoie să cizelez foarte mult. Dar noi creștem. Știi, creștem. Plus că vii într-o duminică la open mic, vezi o tehnică pe care tu nu ai mai întâlnit-o. Sau ceva care tu zici, cum ai făcut asta? Adică, cum ai întors-o? De exemplu, în stand-up sunt crearea unei așteptări și după care inversare. M-am dus să filmez cu Cristina, da, și am stat cu dânsa de vorbă 2 ceasuri și după care am pornit camera.
Astea sunt anumite procedee pe care le fac stand-uperii, știi, decât îți creează o așteptare și după care îți schimbi să o duci în altă parte. Sau sunt repetițiile care le putem face. Știi? De exemplu, eu umblam la dansuri, băieții de Mahal umblau la trântă și des umblau la mine la măsări. Astea sunt tehnici pe care le folosesc majoritatea dintre noi, dar se întâmplă des că tu vezi o abordare diferită, un mod de a interpreta diferit și tu zici, frumos. Asta nu înseamnă copie, mă, înseamnă că te influențez. Suntem în formare. Te uiți la unul, la altul. E alta când am zis că copie glumele, asta e, deja e plagiat. Bun, eu și înainte de asta, adică înainte de stand-up, tot am făcut TVC mult timp. Știi? Adică eram o persoană care destul de mult era pe scenă. Prima oară eu am fost la un concert când a fost din Rusia, a fost Nurlan Saburov, a fost Alexei Șerbakov, Stas Starovoitov la Național. Adică asta a fost, de fapt, prima interacțiune cu niște oameni care fac stand-up. Eu până atunci văzusem pe la televizor, pe internet. Și respectiv am văzut și zic, wow. După care am aflat că la noi se desfășoară așa ceva. Am vorbit, îmi spune că băi, se desfășoară în limba rusă. Dar în română sunt cineva și zic că cam nu, cam în rus. Zic, ok, hai că eu vin, în limba rusă. Bun, eu înțeleg rusa, dar rusa mea nu-i de stand-up. Nu-i de stand-up. În genere nu-i de stand-up. Și zic, ok, mă duc, eu eram foarte entuziasmat. Eu eram foarte entuziasmat de chestia asta. Și eu eram la momentul acela, eram cu o fată. Și eu spune, unde te duci? Nu te duci? Ce e cu tine? Nu te duci? Asta, apropo, a fost un moment pentru mine foarte important. Că eu vroiam să mă duc foarte tare. Și am zis, băi, în loc să mă susții în treaba asta, eu chiar vreau foarte tare să mă duc, să fac asta. Dar tu, din contră, îmi pui piedici. Și nu că eu din contră vreau că să te apăr de chestia asta, că să te duci și să tragi cu rușinea. Dar eu eram foarte decis că eu vreau să fac asta. Adică atunci, cel puțin, eu nu mă gândeam atât de perspectivă ca să devin stand-uper în timp. Nu, adică era o provocare care eu vroiam neapărat, uite, eu vreau să fac asta. Și m-am dus atunci. Undeva au intrat, undeva nu au intrat și la mine e același lucru. N-am fost pe genul să după aceea ies într-un depresic și am făcut și cu tine, unde te-ai băgat în ce treabă. Nu. A fost o chestie de băi, a fost o încercare care undeva reușită, undeva nu. Au fost momente în care s-au râs în sală, la care eu nu m-am așteptat, apropo. Și a mai fost un moment în care, știi, el nu a fost foarte hazliu, dar modul în care am dat-o. Și astea au fost primele indicii pentru mine că s-ar putea și ei ceva. După care a apărut oportunitatea la Live on Friends. Nu știu dacă știi, a fost un proiect așa, Liviu Gulică a făcut. Sau Gulică. Și eu mi-aduc aminte, eu aveam prezentări de 20 de minute. Mie îmi pare că e tăiat super de râs. Eu plus avem tendința de a face nu umor foarte, știi, glumă, dar să-ți explic vreo jumătate de ceas, după care îți dă o glumă, după care iar un fel de analiză și iar o glumă. Și, adică era un concept foarte intens. Foarte intens și el spune mai puțin. Și zice, și el nu e mai puțin, dacă tot e de râs. Și tot e de râs și am eu, tot foarte bun. Și am fost câteva ori la el, după care m-am dus la băieții de la stand-up, prima oară. Acolo, de fapt, la Livia am cunoscut și pe Vlad Sulsarenko. Mi s-a părut un om care, băi, poate construi glume, poate să le facă. Și din start am apreciat. Adică are un nivel care, băi, respectabil. Știi, e ok. Tot acolo am cunoscut pe Victor Maximciuc. Și la fel și Victor, foarte bun. Marin Madan, tot acolo am cunoscut. Și după care Liviu încerca deja să nu mai chemi băieții care sau să nu mai dai acces la băieții care au fost și îl dădea acces să vrea să caute noi băieți. Eu seama că trebuie să-mi găsesc cumva unii poți să ies pe scenă, că eu vreau să fac asta. Vrei să faci? Nu existau scopuri comerciale, nu existau scopuri de eu am să fac asta pe viață. Vrem, dorim să fac, uite, asta atunci pe moment, chiar simțăm că vreau. Plăcerea de ieși pe scenă, de spune niște gânduri, oamenii să râdă, adică atenție, cred că asta este și un pic de atenție.
Acum, dacă analizez, probabil da. Eu adică nu pot să-mi explic acum foarte clar. Deși, uite, eu atunci vreau să fac asta. Nu pot. Bun, îmi place scenă, chestii, da. Dar mă apucam de mai multe lucruri, știi? Dar asta a fost chiar important. Și după care a venit stand-up-ul, ca chiar am nimerit atunci într-un best de-a lor, care era, eu fusesem o singură dată și am nimerit a doua oară în best era. Și am zis, wow, eu sunt best. După care eu m-am dus în Turcia și ei băieți au filarmonică și mă uitam, și e acolo, nebunie total. Da. După care am venit din Turcia și am început deja iarăși pe mic-uri, iarăși să particip și de atunci a fost cu regularitate. Aduci și un pic de bani deja. Da, atunci când sunt, când avem anumite ieșiri, concerte, asta aduci și bani, dar nu e despre bani. Acum nu este despre bani în general chestia asta, dar despre dezvoltarea unei direcții. Și eu îmi dau seama că eu aș vrea, uite, prin așa mod, să livrez un mesaj la oameni. Deja nu mai este doar despre hai să fac de râs. Scopul este inclusiv să le educi ceva. El trebuie să-și dea seama din glumele pe care tu le spui. Trebuie să-și dea seama unde ai vrut tu să ajungi, în ce ai vrut tu să țintești. De exemplu, eu pot spune despre niște autorități și niște fonduri europene, cum ei și-au făcut, în loc să facă drumul în sat, au făcut crâșă la casă și ți-o aduc într-o formă de râs. Știi? Tu ai să râzi, dar în același timp tu ai să-ți dai seama că există o problemă, de fapt. Asta este scopul în esență, adică nu doar ți-am livrat de dragul livratului, că nu, asta nu rezolvă nimic. Dar dacă eu ți-ți aduc un gând oarecare, înseamnă că eu am atins ceva mai mult decât pur și simplu te-am făcut să simți bine. Ți-am educat ceva, sau sketch-urile care le facem acum la Centru Media pentru Tineri, faptul că eu vorbesc despre proteste, și eu spun acolo că protestatarii trebuie, eu dacă eram la proteste, trebuie neapărat să, ce este la voi, slogane, vrem slogane de astea, biciclete pe geaba la toată lumea, cărnați, bomboane dușes, apă resan. Adică ce vreau să explic, nu autoritățile trebuie să-ți rezolve ție toate problemele. Nu, autoritățile sau guvernul nu o să-ți rezolve toate problemele, indiferent tu ești de partea lor sau de partea cealaltă, de a baricadilor. Dar nu trebuie lenea ta, incapacitatea ta de muncă, să o pui pe schinarea lui altcineva care să-ți facă ții tet. Primul dintre ele a fost cel mai popular. Asta despre că nu există propaganda Rusia. Mă întreabă, ce credeți despre propaganda din Rusia? Dar și-mi vă spun chestia, nu există propaganda Rusia. Rusia nu există propaganda și dacă l-a încărcat în KPZ, l-a dus la KPZ cu oazicul. Dar zătoi, liniște. Sau ia ca mai veni europeni, ne fură omătul. Dacă nu e iarna și care a fost când eram cu rușii. Când eram cu rușii era o măt normal. Am venit europenii, nu mai avem măt. Acum unii oameni au preluat-o asta ca unii au înțeles-o. Asta e foarte important. Oamenii care au înțeles-o înseamnă că sunt oameni cu gândire critică. Există și alaltă parte care eu le spun că dar și cu drumurile astea și vă plac drumuri drepte, numai gine când este o gropșică și tu mai trebuie să ar, nu adori la volan. Așa trebuie, cum e în alte părți. Și oamenii dacă nu au înțeles, și scriu, bă, și cu tine, uite, tu ești debilă, și cu tine, du-ne alt scos al pe ăsta. În esență, toți sunt oameni corecți. Adică ei gândesc pro-european. Ei consideră că drumul trebuie și ei drepte, dar ei nu înțeles că asta e satiră. Ei nu înțeles că argumentele astea fiind atât de stupide, ele sunt create artificial. Și există și ei la altă masă, cei care scriu că, băi, bravo, el zice te drept. Și dacă ei chiar cred că eu zic te drept, înseamnă că ăștia oameni sunt cei mai periculoși. Omul nu trebuie să fie de acord cu mine în video. Sau când eu zic că, ia că ați văzut că din cauza la încălzire globală nu se duc rățele de la Valea Trandafirilor, eu vreau să mă fac instructor de păsări călătoare. Acum, trebuie să fii, eu nu știu cum trebuie să fii ca să-ți dai seama că asta e o glumă. Cum poți fi instructor pentru păsările călătoare? Și eu dau exemple acolo, zic ea că eu îi respect pe cocostârș, pentru cocostârș și s-a pus tăți între unghii la ora 6 dimineața, s-a pornit la ora 10 seara, era în Africa. Africa e țara mea, au ajuns în Africa. Și altă parte sunt rețele astea care îmblă hantuti, buhnesc una altă, de la ghid-ghici s-a pornit, au ajuns la Dăncini, eu văd că e mai cald și că e și Africa. Îți dai seama că argumentele astea sunt absurde. Nu am o problemă, dar pur și simplu asta arată că oamenii nu înțeleg încă. Ei nu pot să analizeze și să înțeleagă că, băi, asta e un pamflet. Acolo sunt oameni care scriu, băi, chiar ne înțeles că e o glumă?
mai uite o dată, băi, adică, uite încă o dată, să înțelegi că e glumă. Iar și nivelul de umor e diferit, pentru că sunt și glume directe, dar sunt și glume care trebuie o leacă să pui mintea mișcare. Adică eu am glume care nu toată lumea să le înțeleagă, unele, nu zic câte femeile. De exemplu, da, eu pot să spun că nu respect mâțele, pentru că ele sunt foarte selective. Mâțele în general nu le respecte, ca câinile. Când îi dai o bucățică de pâine, el e gata, e soldatul acela care e cu tine și în Afganistan, dacă trebuie duși în schinare. Dar mâțele nu. Și am început să o șantajez pe mâța mea și i-am spus, dacă n-ai să fie ascultătoare, aducem câini în casă. Și mâța, eu am văzut cum e un șeptă spăla farfuriile ca să... Și am văzut la un moment cum o scris din pernuță pe podea Black Cat Matters. Gluma asta nu o să înțeleagă tăți cu Black Cat Matters. Este vorba de un anumit grad de inteligență ca tu să înțelegi o anumită glumă sau o anumită cultură generală, cunoștință. Asta e, uite, asta este un tip de umor, știi, mai selectiv. Adică, dar nu, la mine nu se compune doar din asta. Sunt și din astea, dar sunt și umor accesibil, care trimite la realitățile pe care le-ați trăit, care le-am trăit noi tăiați. Am, de exemplu, citit pe minut. E trecut prin asta, nu? Când erau două tipuri de oameni. Cei care când video citit pe minut, gata, cărțuie o gâtul și s-a întâlnit că azi bat recordul. Azi bat recordul, citesc cel mai mult cuvint, cel mai mult cuvint, eu azi le citesc. Ion, ești gata, dar Ion nu putea citi. Ion, da, dar nu putea citi. Putea citi Ghine Maria. Ea ca și e fată, citei Maria, a fost la un cap avers, parcă la Formula 1. A fost la dat Maria o cită așa de repede, că ajustiv să ducă după un pachet țigări până la benzinării, vin înapoi. Adică este tip de umor care face trimitere la ceva care tu-ai trăit. Show pe cap este un show care, în primul rând, aduce vizibilitate. Bun, dincolo de faptul că el este un show foarte vulgar, cu glume sexiste, glume acolo. El este un show care, de fapt, a făcut transfer de imagini și oamenii au aflat de stand-up, inclusiv datorită la pe cap. Oamenii ar fi cazul să înțeleagă că este un show, nu este realitate. În viața reală eu niciodată nu vorbesc așa cu o femeie sau cu o fată. Eu nu mi-aș permite să fac astfel de abordări. Nu mi-aș permite să fac astfel de complimente, glume sexiste și restul. Asta nu este despre mine ca om. Este făcut pentru divertisment. El nu are tentă de a ofensa, discrimina, să arăte cum trebuie ce atitudini să aveți. Nu este despre asta. Sunt diferite. Oamenii, bun, încă în concepția colectivă, este foarte greu să deosebească stand-up-ul de pe cap, de miniaturi, de show-uri TV, pentru dânși, practic, tătăi, stand-up, gata. Cine a făcut stand-up? Gata, tătăi, stand-up. Dar, în esență, stand-up-ul înseamnă one-man show. Unu, cu microfon în față, și vorbește despre anumite teme. Ia ca este stand-up. Restul sunt emisiuni de umor. Hai să le catalogăm așa, inclusiv pe cap. Este un show de umor, dar nu este un show de stand-up. Dacă să rupem o chestie din context și tu ai să vezi doar o frază care este spusă la adresa cuiva, fără să știi în general conceptul emisiunii, tu ai să o preiei ca o... O, și-și permite el, sau cum poate el spui așa ceva la adresa unei femei, dar poate discriminare totală. Astea sunt glumi, în primul rând. Asta este un show. Dacă tu îți observi omul ăsta că în societate el face anumite glume la adresa unei femei și atunci asta e tot altceva. Asta înseamnă deja discriminare, asta înseamnă de fapt, aici sunt și problemele pe bune. Dar în contextul în care omul ăsta face la un show în calitate de artist, o iau ca o glumă. Șurel. Cumva și noi ne-am eliberat. Primele emisiuni erau foarte stresante. Tu nu știi cum ați reacționezi la diferite glume. Plus că, deși ei trebuie să reacționeze cumva și eu, să reacționeze cumva. Plus că exista încă între noi, probabil, pe neva știi ascuns chestia de concurență. Eu trebuie să dau o glumă bună, că e pe mine să mă aleagă, știi, sau pe șela. Când, de fapt, nu e despre asta. E despre atmosfera pe ansamblu. Asta contează, adică primile au fost un pic mai pentru că și noi eram mai închiși în noi. Ești așa de, nu știu cum, așa de dulce că te-aș mânca dimineața cu ceai. Abar n-am.
am o să spun. Asta e așa, și dacă vin toți cu același tip, asta creează un soi de, lași mă uit eu. Dar între timp evoluează și metodele. Noi am crescut, sper că am crescut ca și construcție de glume, ca și construcție de, cum ai observat tu, de atmosferă per general, să creezi un ecosistem care să fie așa ușor de gerat, nu doar să aștepți o glumă la acolo, dar așa să urmărești ce se întâmplă în platou. Îți creează o atmosferă mult mai plăcută și respectiv prin pe cap, bună parte din oameni au aflat despre ce este stand-up. Este o pârtie de lansare. Sunt foarte multe provocări zilnice. Da, sunt foarte multe provocări, multe fete, oriunde tu te întorci, acum există o accesibilitate enormă. Dragoste este atunci când din tăiat ce și este, indiferent cât este și ce este, uite, oricum ai omul tău. Uite, eu așa definesc dragostea. Este omul tău și tu oricum știi ce primează. Acum, prin telefon, prin aplicații, tu ai acces la o infinitate de băieți, o infinitate de fete, cu care tu poți să interconectezi, tu poți socializa, tu poți să ai relația cu dânsul și tu conectezi. Tu poți face asta. Dar dragoste este atunci când tu deja ai selectat omul tău. Adică nu o să existe tenta asta ca altceva, știi, să fie mai important sau altcineva să fie mai important. Același respect pe care eu l-am pentru om, același lucru vreau să-l primesc înapoi. Asta este crucial. Bun, aici noi vorbim nu doar despre dragoste, dar de relație interumană, dar în dragoste la același lucru se întâmplă. Omul cu care eu sunt, în primul rând, trebuie să mă respecte neapărat. Ea nu poate fi pentru mine oaie proastă. În nici o situație. Da. Cum nici eu nu pot știu, băie prostălanule sau din seria asta. De ce nu poate fi? Pentru că ăsta este omul tău pe care tu îl respecti. S-ar putea ca într-un anumit moment el sau e stupit într-adevăr. E normal, e uman ca omul să greșească. Dar omul trebuie să aibă respect față de tine. Bă, prostălanule, uite la tine, bă, rapă-mi, bă, și cu tine. Asta vorbești cu bărbatul ei, de exemplu. Ok, el e rapă, dar ce l-ai ales? Sau deși l-ai selectat pe dânsul? Bun, v-ați selectat reciproc, probabil, dar asta nu este respect. O femeie care iubește, atunci nu o să-și permite să facă asta. Același lucru și un bărbat nu o să-și permite să facă asta. E foarte important respectul. Doi, să existe înțelegere în ceea ce face bărbatul ei. Ce am în vedere? În momentul de față, noi filmăm, omul cu care tu ești are înțelegere că s-ar putea ca tu să te duci undeva extra program. Și zic că, stai tu leacă, dar de ce tu te duci încolo? Sau de ce tu te duci dincolo? Să existe înțelegerea că s-ar putea să existe niște lucruri pe care omul le face. E extra program. Să existe asta, am vedere, înțelegerea. Plus, oamenii să aibă grijă unul de altul. Cele mai frumoase, povești de dragoste nu se nasc în super lux și în super suficiență. Dar se observă exact atunci când există probleme. Dacă există probleme și omul încearcă să fugă, bun, că s-ar putea ca eu spun la un moment că ai gata, că mă duc, gata, mă sturat. Omul, dacă este la tine, cu tine, atunci când există problema în viața ta, înseamnă că, băi, asta e o dovadă că omul ăsta ține la tine. Mai ales, uite, mai ales asta se întâmplă când încă nu există angajamente. Angajamente de tip familie, căsătorie, copii. Dacă omul ăsta a rămas cu tine sau rămâne cu tine atunci când există anumite greutăți, stări depresive, poate fi o sumedenie de impedimente care să, știi, să pună în poară. Și dacă omul ăsta rămâne cu tine, înseamnă că el este dedicat. Înseamnă, asta este o dovadă a iubirii, de fapt. Iubirea nu se rezumă, sau nici măcar nu o ved la cuvinte de tipul zilnic te iubesc și chestii. Nu e despre asta. Vine din faptul că omul ăsta are încredere în tine, că ceea ce tu faci nu e ceva în detrimentul lui. Omul ăsta are certitudinea că tu îl respecti, el te respectă. S-ar putea ca să nu există te iubesc în fiecare zi. Astea sunt cuvinte până la urmă, dar se vede prin acțiuni. E o sufire destul de materialistă în condițiile în care, de exemplu, ofer niște bunuri pe care le am. Știi? Asta înseamnă, de fapt, iubire.
Eu îmi dedic timpul. Timpul meu, bun, timpul meu de lucru se transformă în bani. Și dacă eu pot să fac din banii ăștia, îți acord ție ceva, asta înseamnă că eu mi-am oferit timpul tău. Asta tot este dragoste. Bun, nu vorbesc la forma extremă, știi, dar s-ar putea ca în anumite situații, cumpărând un lucru, un telefon, de fapt tu s-ai cheltuit 4 luni. Asta scoți, de exemplu, 4 luni din salariul tău. Asta înseamnă că tu i-ai dat omul ăsta 4 luni de zile împachetat în ceva, într-un obiect. Hai că dragostea nu se manifestă prin obiecte. Nu, ok, nu se manifestă, se manifestă prin timp. Asta înseamnă 4 luni, înseamnă 3 luni sau 2 luni sau o lună care eu am muncit-o și ți-am dat-o ție. Asta înseamnă dragoste. Timpul meu tot înseamnă dragoste. Poți, nu spui în fiecare zi, nu asta o văd, știi, crucial, fiecare zi te iubesc și giugiuleri și asta tot streac. Rămâni altceva, rămâni, băi, omul ăsta, ce face pentru tine, cum se comportă în anumite situații, ce atitudine are față de tine, cu respect, fără, are încredere, nu are încredere, ești într-o relație în care te simți ok sau ești primind cadouri, ești tătă ziua tachinat. Că s-ar putea să fii și varianta inversă, să fii tachinat, de fapt, dar să primești cadouri destul de ok. Zici, blin, poate asta e dragoste, s-ar putea să nu fie asta dragoste. Contează foarte mult omul. Dacă tu ești pe ceeași lungime de undă, respect, încredere în ceea ce faci tu, susținere, mai mult decât de la oricine, un bărbat are nevoie de susținerea femeii și femeia pe invers are nevoie de susținerea bărbatului. Băi, ok, hai să încercăm sau încearcă, e în regulă, nu din start piedici de genul, băi, și cu tine, și în te cred. Dar nu poți, deși te apuci dacă tu nu poți? Deși încerci tu să faci dacă tu nu poți face asta? Nu, un om care iubește, dă-i girul de încredere omul în care tu ești. Vrea să facă, ok, încearcă să analizați niște riscuri. E foarte important de analizat niște riscuri. Dar dacă omul vrea, ok, hai să vedem ce o să iasă. Bun, noi nu vorbesc de formele extreme, dar să încercăm coniac cu bere. Let's do it. Noi vorbesc de lucruri un pic mai scopuri pe care vrea să le facă un om. Plus non-concurențial. Relația nu este despre concurență. Cine dintre noi e mai bun? Cine dintre noi are mai mulți urmăritori? Cine dintre noi face mai mulți bani? Da, dacă există concurențial, atunci nu știu cum ar putea supraviețuiască mult timp dragostea dată. Concurența naște ceartă, de fapt. Naște conflictul. Și respectiv ori mai degrabă, ori mai târziu o să-și dea semnele sale. Ok, sunt lucruri care le fac și din plăcere, dar sunt și lucruri care le fac pentru bani. În ce sens materialist? Eu îmi știu prețul muncii pe care o fac și eu vreau să fiu plătit conform abilităților pe care le am. Eu fac și lucruri pentru care nu sunt plătit, e ok. Dar dacă eu fac un lucru bine și tu având opțiunea de a mă alege pe mine sau pe altcineva pentru aceeași sumă de bani, și tu alegi pe altcineva și data viitoare mine mă chemi să fac voluntariat sau pe grație, atunci eu înțeleg că nu e ok ceva la mijloc. De ce o persoană care, dacă știu că pot fi achitat, mai bine sunt achitat pentru un lucru. Asta nu este despre materialism în esență, dar este despre necesitatea de a trăi. În viața mea nu-și face unele lucruri pentru bani. Să știu că să fie, de exemplu, a să câștig mult mai mult în varianta scurtă de timp, făcând anumite chestii, versus în timp să acumulez mai puțin, dar să fie onoarea mea sau demnitatea pus în joc. Niciodată! Nu fac chestii... Bun, eu am zis niciodată, dar în sensul că nu am făcut-o până acum și nu văd de ce aș face mai departe. Pentru mine, eu am înțeles că easy money, bani ușori, nu e chiar și mai bună variantă. Eu sunt genul de om care, am să spun o situație, am avut odată, eram în România și avusesem un meci care era vândut. Meci de fotbal era vândut dintr-o liga a doua din Olanda, cred că, și cu un coeficient destul de ok. Și respectiv m-am dus acolo și am zis, băi, nu pot să pariez doar meciul ăsta pentru că el e în liga a doua și respectiv trebuie să mai adaugi două. Și eu am luat două meciuri pentru Portugalia,
era cota de 1,02, adică nici măcar, dar pentru Albania era 19 șansa că ei să câștige, adică cota de 19. Și zic, da, pun Franța, că o să câștige pe ăștia, nu știu cu cine a jucat Franța, și pun pe Portugalia, dacă ăștia au coeficient, pentru că mi-i conta coeficientul și el de la echipă care eu aveam, și respectiv este să fie de umplutură. Și până la urmă, Albania a câștigat Portugalia, având cota 19. Și eu am înțeles că, băi, easy money nu-s pentru mine. Adică eu sunt genul de om care știu că trebuie de lucrat pentru niște bani. Dacă vrei să-i obții, atunci, bun, sunt și oameni care pe invers poate gândesc. Dar eu am înțeles că asta nu-i calea mea, nu-i vorba de noroc. Eu norocul nu-l definesc în bani. Sensul vieții, dacă să-l definim foarte macro, că să ajung undeva, să fiu cineva, să fiu președinte, să fiu cosmonaut, cum... nu. Există ceea ce fac eu la stand-up, care are misiunea ei, misiunea de a aduce pe fețele oamenilor un pic mai mult zâmbet, unu, și doi, să educăm, măcar cât de puțin prin asta, să le dăm niște becuri aprinse. Nu-i despre media, nu-i despre asta, despre omul cu ce rămâne, băi. Noi trăim într-o societate foarte limitată și nici măcar conștientă de limitele sale. În sensul că noi des ne ciocnim de anumite situații în care noi nici măcar nu avem abilitatea să analizăm. Noi luăm brut des. Uite, a venit o informație, dacă o spus înseamnă că e drept. Dacă am auzit undeva o informație, înseamnă că e drept. O spus, televizor, o spus, la radio, la internet, share. E drept, e tot drept. Neexistând măcar, uite, abilitatea, tu ca om să analizezi tot ce se întâmplă. În societate tot timpul a fost propagandă, au fost fake-uri și ele o să fie mai departe. Nu ai să fii tot timpul alături de oamenii ăștia să le explici, băi, este fake. Tu nu ai să fii tot timpul, nici eu n-am să fiu tot timpul alături de dânși. Nu asta e important, îi contează ca noi omului ăsta să-i dăm un instrument. Să zicem, băi, Ian, ieși, analizează, dar tu ai cap pe umeri, dar caută în altă parte. Tu ești sigur că ce aici s-a spus cu mătru Ion despre ce și-a auzit el de la alt cu mătru care a fost în Rusia sau a fost în Europa și a spus, tu știi sigur că asta e drept? Dar poate vrei să analizezi? Noi avem responsabilitatea educării unor oameni, dar nici măcar mai buni ca noi, nu despre asta. Avem misiunea de a educa niște oameni conștienți de lumea în care trăiesc, să nu se lasă influențați atât de mult de factori externi, ar fi cadru politic, care pur și simplu distruge oamenii în esență, îi manipulează așa cum vor ei. Faptul că unii oameni, dintre cei care îți spunem cu propaganda rusă, care nu înțeles, care au scris debil, prostalan, el mâine, dacă altcineva îl convinge de o altă idee, el în așa ea să creadă, tu mă înțelegi? Pentru că el nu are abilitatea analitică. Asta și încercăm, de fapt, și cred că asta ar fi o misiune ok. Să educăm oamenii să gândească. Băi, gândiți, gândirea nu se termine la școală. Gândirea voastră continuă toată viața. Dar pe mine cu și mai influențează asta că așa e greșit acolo sau așa e... Nu mă interesează mine. Nu, te interesează. Astea sunt lucruri care chiar contează. Gândește, noi trăim într-o societate în care noi nu putem explica unor oameni că nu există limba moldovenească, băi. Noi nu putem să le explicăm pentru că omul nu vrea să analizeze. El a trăit într-o perioadă în care exista o realitate, a fost construită și tu gata, nu e mai schimbi. Dar încercând să-i spui, băi, ia gândește tu alea că tu ai fost în România, te-ai înțeles cu așa și crezi că el și în limbă grăiești. Da, nu știu, m-am înțeles, da, noastră diferă alea, că există dialect. Și tu vrei să explici, dar noi încă nu avem abilitatea asta să explicăm la o masă largă că, băi, ies singur și analizează, nu te lăsa influențat. Încearcă cumva să fii mai stăpân pe ce se întâmplă în jurul tău. O bună parte bună din societățile săraci au sindromul ăsta a eroului care-i s-o tăie tare chile de cineva. Când n-a reușit din cauza la șela, din cauza la șela, din cauza la cadru politic, când n-a reușit din cauza la societate, când n-am avut educație, când n-a reușit din cauza la șela, de la șelat. Stai leacă, este de fapt este un instinct a unui super erou care este în tine și tu n-ai reușit să ți-l dezvolți, dar vinovată-i oricine, numai nu tu. Noi trăim în societate cu și mai multe posibilități din punct de vedere a informațiilor, acces la informații.
Și el oricum o să deschide Facebook-ul, Instagram-ul sau TikTok-ul și nu o să uite la tutoriale, el o să uite tot la pricoale. Accesul la informații nu înseamnă că omul este chiar să o iei. De asta își spun stand-up-ul sau celelalte reacții. Asta e un fel de mecanism prin care, de fapt, noi o să putem influența sau încercăm să influențăm schimbarea de minți un pic. Că nu e despre hi-hi-ha-ha. Hi-hi-ha-ha, toată ziua găsești prin la orice colț. Du-te în trolebuz. Bun, lucrurile se mai schimbă. Într-adevăr, că am întâlnit și tineri super deschiși, care se bucură de reușita la altora. Asta e, la noi, de fapt, este un indicator. Dacă întâlnești un om care se bucură de reușita la altul, ăsta e un indicator foarte bun. Ține-l omul și ăla. Ține-l pentru că omul ăsta, și dacă cred eu cu tot ființa, știi, că uite, ce aici faci tu, băi, și mă bucur. Ei, și ai acumulat acolo 1 milion de vizualizări, băi, și mă bucur pentru tine. Real, uite și de fain. Și să spună dezvolt. Dar majoritatea suntem din frustrările pe care le-am avut, din limitele în care am trăit, noi suntem foarte închistați și când vedem că cineva reușește, apare invidia. Uite, eu un milion, dar eu numai 400 de mii și el mai bun ca mine, sau și... Și supereroi ăștia, nu reușește el să ține vloggerul și ăla pe dânsul, influencerul și ăla îl promovează, aia și îl promovează și nu știu că ai băgat bani în boosting în chestii de astea. Hai, las că știu eu cum faci. Și din propriile frustrări apar niște monștri sociali. Cum? Vedem dacă o să reușească stand-up-ul să schimbi niște percepții. La bătrâneță deja, nu știu dacă am să mai fac asta, la bătrâneță vreau să stau într-un loc foarte liniștit și înconjurat de cărți și îngrijind de alghini cu oamenii mei alături. Și cam asta cred că vreau să fac la o bătrâneță înaintată.